Donald Trump a fost întâmpinat cu o mare surpriză la revenirea în Statele Unite. Casa Albă a stârnit multe reacții după ce i-a dedicat un videoclip președintelui american cu mesajul, citez, "Tati s-a întors acasă". Imaginile difuzate cu Donald Trump de la summitul NATO de la Haga sunt însoțite de acordul melodiei cunoscutului artist Usher, "Hey Daddy, Daddy's Home". Let him fight for about 2-3 minutes, then it's easy to stop him. And then Daddy has to sometimes use strong language. I just want to get your attention. I really want to be all up in your head. Yeah. Is it you say Daddy's home? Loving all day. You know your daddy's home. So you ain't got to give my love away. So I'ma let you say, hey.